Legenda rândunicii. Într-o țară depărtată, de mult, de mult, trăia o zână tânără și frumoasă. Ea avea o singură fetiță pe care o chema Rândunica. Și fetița era bună, frumoasă și cu minte. Nu departe de castelul zânei trăia mama pădurii, o babă colțoasă și urâtă foc. Odată baba o zări pe fetiță cum alerga după fluturi printre niște flori albe ca zăpada și îndată cum avea inima veninoasă, puse gând rău asupra ei. A doua zi, pe când rândunica se juca voioasă cu fluturașii, baba cloanța se repezi asupra ei, o luă și o duse departe, departe. Acolo o prefăcu într-o fetiță mică cât un degetar și dădu drumul în grădină. Biata rândunică plângea zi și noapte după mama ei, dar nimeni nu o auzea. Un vântuleț ușor, zefirul, trecu pe acolo și i se făcu milă de plânsul fetiței. O luă pe aripile lui ca să o ducă acasă la mama ei. Merse zefirul mult, zbură zile și nopți, dar acasă la rândunica nu putu să ajungă. De oboseală fu nevoit să lase fetița într-o grădină, dar minune, fetița se schimba acum într-o floricică albă și rotunjoară. Era însă tot mâhnită și plângea mereu. Dumnezeu din cer, care vede și aude toate, auzi și plânsul fetiței și trimise un înger să o întrebe ce vrea. De ce plânge rândunico? Cum să nu plâng? Eram o fetiță ca toate celelalte și răutatea unei babe urâte m-a făcut așa de mică încât mă pot ascunde sub un mănunchi de frunze și m-a dus departe de mama mea. Îngerul o întrebă ce dorință are. Aș vrea să fiu o pasăre. Numai așa mama pădurii nu m-ar mai putea ajunge și aș zbura la mama. Îngerul îi îndeplini dorința. Atunci, din floricica albă și rotundă, ieși o pasăre și zbură repede ca o săgeată. Chiar și până azi, rândunica este cea mai ageră pasăre. Ea zboară fără odihnă. De cum se apropie iarna, această pasăre pleacă spre țări depărtate, peste munți și peste mări, iar pe câmpuri se mai găsesc niște floricele albe și fragede numite rochița rândunicii.